feedback-ul pe care eu l-am primit în urma acestor
acțiuni, în sensul că am copii foarte buni în școala de la Cuza Vodă, care au obținut foarte, foarte multe premii. Chiar astăzi am plăcerea și onoarea. Am aici un mic artist, care o să-l vedeți și dumneavoastră. Vă rog să te prezinți. Care a interpretat o piesă alături de... Și a primit un premiu de la... Și în ce emisiune ai fost? Felicitări. Provine dintr-o familie modestă. Nu au... Cu venituri modeste, nu modeste în sensul spiritual, cu venituri modeste ca să facă această rectificare. Sora, sora lui este? Mulțumesc frumos. Vreau să-l testez pe el. Pentru că el va avea nevoie în viitor de foarte multă prezență de spirit ca să facă față camerelor de fotografiat, de filmat. Și o chetă de la prezidiu. Nu mi-e pe dumneavoastră, șef, să străgeți da, bani. Da. Noi vă monitorizăm să nu plecați cu banii. Chiar bine. Da. Nu luați seama. Așteptăm, așteptăm cu nerăbdare pe tot ce-i binevoitor să sponsorizeze. Cu fapte, nu cu vorbe, așa cum suntem noi. Deci, acesta este un moment foarte fericit pentru comunitatea noastră. Am reușit să accesăm un proiect în valoare de aproximativ 1.200.000 de euro, la care se adaugă TVA. Un proiect pentru școala din satul Cuza Vodă, care presupune corpul vechi, reabilitare termică și șarpantă, corpul nou, reabilitare, corpul vechi, mă scuzați, reabilitare completă, corpul nou, reabilitare termică și șarpantă și o sală de sport destinată pentru copii. Bineînțeles că sunt incluse dotările pentru laboratoare, calculatoare, tot, zicem noi tot, e posibil să mai fi scăpat ceva, tot ceea ce poate să asigure un nivel de învățământ net superior. Cred și sper că va fi, cel puțin pentru început, o școală etalon pentru județul Călăraș. Altceva, nu știu ce aș mai putea să mai spun. Cu ce oameni ați plecat la scrierea proiectului? Cu ce oameni ați plecat la drum când ați început proiectul? Proiectul l-am început cu oameni din Călăraș. Din păcate, nu s-a format o școală, niște specialiști adevărați. Constat că sunt în curs de formare, dar firme de consultanță adevărate sunt foarte puține care se pricep în Călăraș. Dar cu satisfacție am constatat, și nu numai la acest proiect, că cei la care am apelat, să fiți siguri că am apelat la cei mai buni care sunt în județul Călăraș, am reușit să câștig proiecte și nu numai acest proiect, ci și pe măsura 1.5, și stadionul, și parcul. Deci am reușit. Ce-i drept cu mult efort, multă alergătură. Și tocmai de-aia ne îndreptăm vocile către cei care au primit sprijinul nostru, să fim și noi ajutați și să nu mai fim căutați numai înainte de campaniile electorale. Spuneam la început că vreau să menționez, e părerea mea pur proprie, normal, fiecare are o părere. Vreau să mulțumesc în special instituției condusă de domnul director Liviu Mușat. Și nu o spun numai ca să se simtă dânsul bine, ci o simt. O spun pentru că asta simt și pentru că așa este. Vă dau
exemple de alte instituții unde conducerile de acolo au respins proiecte, proiecte bune, numai pe criterii politice. Ceea ce nu-i corect. Nu-i corect. Am avut proiect pe măsura 3.2.2, proiect integrat, în valoare de 2,5 milioane de euro. A fost declarat eligibil în primă fază, după alegerile prezidențiale, a fost declarat fix neeligibil. Era scris în calculatorul de la Târgoviște cu roșu. Și am întrebat atunci, oare nu au mai rămas alte culori în calculator decât roșu pentru pus la vot? Am încercat să sprijinim printr-un alt proiect o investiție, un parc de sere care creează locuri de muncă. Vorbim la ora actuală de creșterea șomajului, de creșterea infracționalității, de lipsa posibilității oamenilor de a-și plăti impozitele, taxele, dar nu facem locuri de muncă. Am venit cu o inițiativă, am concesionat o suprafață de teren, ne-am pus la dispoziție la vremea respectivă 50 de hectare, tot pentru un proiect cu fonduri europene, unde se creau locuri de muncă de circa 150-200 de locuri de muncă. Însă, ca să știți și dumneavoastră, a fost respins și unul dintre motive a fost că primăria nu a trecut când se va pietrui acel drum de acces la sere. Și am dat răspunsul în clarificări că acel drum va fi pietruit imediat când proiectul va fi aprobat. Deci și aveau pretenția ca să fie pietruit înainte. Vă dați seama că nu puteam să fac un drum pietruit în izlazul comunal și ei să nu aproape proiectul. Deci am întâmpinat o poziție din partea conducerii acelor instituții care, de fapt, ar fi trebuit să schimbă asta. Dacă puteți să faceți ceva, v-aș putea să-i schimbați. Noi n-am putut. Ați venit la putere. Nu, noi dacă vrea suntem într-o opoziție, dacă nu știți. Ce să vă... Ce să vă... Ce să vă... Ce să vă... Schimbați repede, dar nu cred că nu vrei schimbați. Da. Haideți să revenim totuși pe mintea mea la obiectul întrevederii de astăzi și e un moment mult prea plăcut și pe care am vrut să-l împărtășesc cu dumneavoastră, cu toți, și să o deturnăm un pic importanța acestui eveniment și acestei bucurii a noastre de a vă invita și de a vă avea în mijlocul nostru. Tocmai de aceea am început, o să închei prin a mulțumi instituției Pănuse, nu mai destul de personal, dar și instituții pe care o corporează, pentru că nu a sprijinit numai Comuna Pusavodă, ci a sprijinit pe toți cei interesați care au abordat cu seriozitate accesarea fondurilor europene. Vă mulțumesc! Aș vrea... Director, dacă vreau să le spună câteva cuvinte. Domnule primar, procedez și eu cum a procedat și domnul primar. Mulțumesc mult pentru această oportunitate și o să încerc spunându-vă că venim pe drum, amuzam puțin uitându-mă la sacou cu care sunt îmbrăcat. Să știți că am venit fără niciun calcul aici. A fost o predestinare să vin cu un sacou care seamănă cu o manta militar, cu un veston militar. Fiindcă vin într-o localitate în care mai presus de, eu știu, dorința de a fi popular, de a fi plăcut a unui primar, este dorința de a face treabă, de a fi util comunității. Eu cred că acesta este mesajul pe care ar trebui toți responsabili, mai mici sau mai mari, din administrația din județul Călăraș, să îl dea. Anume că popularitatea, acea ștampilă de băiat de gașcă și de treabă,
trebuie înlocuită cu seriozitate, cu responsabilitate. Chiar la Cuza Vodă de aproape 10 ani, de 2008, avem un primar și o echipă care pun mai pe sus de aceste trăsături de club, trăsăturile importante pentru administrația locală. Este un moment important, îl așteptam, doream și eu să împărtășesc cu dumneavoastră, mai ales că de Cuza Vodă mă leagă o serie de amintiri de oameni din Cuza Vodă, începând cu primarul, chiar avem colegi născuți și crescuți aici, în Cuza Vodă. Este vorba de colega mea, Mariana Bișan, care este șef organismul intermediar și este o tica satului, într-un fel. De aici, este vorba de... Ce-ai pus-o la colegi? Și este vorba de o colegă mai tânără, de care noi ne legăm multe așteptări. E vorba de Monica Ceaușescu, care s-a alăturat de curând de echipei noastre, de 2 ani, nu știu dacă, un an și ceva. Și mă bucur mult că primul proiect pe infrastructură educațională din județ se semnează în sfârșit la Cuza Vodă. Mai avem încă două proiecte în pregătire. Este vorba de proiectul de la Ștefan cel Mare și de la Dichiseni. Ei doar trebuie să prezinte proiectul tehnic. Au termen sfârșitul, în jumătatea lunii iulie. Eu sper că se vor grăbi să depună mai repede. Despre proiectul acesta, el vine să întregească preocupările administrației din Cuza Vodă pentru creșterea calității vieții în această comună. Sunt convins că în curând vor căpăta concretețe și proiecte cu impact economic. Știu preocupările domnului primar. Nu de alta, dar apropierea aceasta de reședința de județ trebuie fructificată la maxim. Vreau să vă felicit, domnule primar, pe dumneavoastră, echipa dumneavoastră, pentru această primă jumătate a drumului, fiindcă este de-abia prima jumătate a drumului semnarea contractului de finanțare. Urmează o jumătate, cel puțin la fel de solicitantă. Nu o să spun nici complexă, nici dificilă, dar solicitantă. Cu achiziții, cu proceduri, cu contestațiile, știm cu toții, posibile și nedorite. Însă, împreună cu colegii mei, cărora vreau să le mulțumesc pentru sprijinul pe care îl acordă tuturor proiectelor, inclusiv cel de la Cuza Vodă, vom fi în continuare alături și sperăm că aceste proiecte vor fi finalizate. Vreau să-i rog pe domnii deputați, domnii parlamentari, prezenți astăzi aici. Recunosc că m-aș fi bucurat să fie mai mulți, dar e bine că sunt și doi. Să transmită în Parlament nevoia administrației locale de a obține aceste facilități pentru a debloca situația financiară în derularea proiectelor. Ce am discutat cu, și este motivul pentru care am întârziat două minute, am discutat în birou la domnul primar exact acest lucru, propunerea domnului primar absolut realizabilă de a se constitui la nivel național un fel de fond de gestionare a proiectelor din care beneficiarii administrația locală să poată lua sume de acolo pentru a derula proiectul și după rambursarea banilor din program să-i restituie acelui bidon mare de fonduri, îmi cer scuze pentru expresia puțin neacademică, din care să ia ceilalți. Eu cred că e un lucru bun. Și cum îi știu eu de întreprinzători și pe cei doi deputați prezenți astăzi, bineînțeles că și ceilalți sunt la fel, sunt convins că acest lucru se va întâmpla. Vreau să închei spunându-vă că, sau reamintindu-vă că în perioada aceasta suntem în plină etapă de depunere a unor noi proiecte pentru infrastructura educațională din județul Călăraș. Avem depusă până în momentul de față o singură aplicație. Este de la Cundulea,
grupul, este un campus preuniversitar al liceului de la Fundulea. Așteptăm cu încredere și alte proiecte. Termenul maxim de depunere a aplicațiilor este în săptămâna mare, pe 16 sau pe 17 aprilie. Și până atunci așteptăm în continuare proiecte. Încă o dată, domnule primar, felicitări și mult succes în realizarea proiectului. Mulțumesc mult! Asume, domnule primar, eu până să ajung deputat, am fost colegi primar. Și am încercat foarte mult. E lăudabil ce astăzi eu vin să văd la Cruzada. Domnule primar, felicitări. E un moment în care școala dumneavoastră cred că va fi la un standard european, așa cum ne dorim cu toții, toate școlile din care să fie la standardul ăsta european. Îți spun lucrul ăsta pentru că la ce spunea și domnul director Mușat, încercăm pe Comisia de Buget și Finanțe împreună cu domnul deputat Florea să inițiem o inițiativă parlamentară care să vină să creeze un fond. Să dea exemplu că în Bulgaria există un fond pentru administrația locală care se alimentează toate proiectele care sunt câștigătoare și sunt eligibile cu un contract de finanțare în spate. Ești exemplu de urmă. Sper că să reușesc să duc mesajul în fiecare localitate unde pot, să încerc să informez pentru ceea ce văd eu astăzi la Cuzavodă, școala de aici, doamna directoare prezentă și cu echipă destul de numeroasă de părinți, doamna doctor, e cea care va trebui să ducă realizarea pe care astăzi dumneavoastră împreună cu Agenția de Reprezi sub puterea de semna un contract de finanțare, valoarea maximă e undeva la 1.500.000. Pentru că e și TVA-ul. Dacă pune și TVA-ul... Păi și ce e? Ce dacă e TVA-ul? TVA-ul sunt de la statul cu... Chiar dacă sunt și la stat. Păi discutăm de problemele acestea. Dimensiunea cu 2.000.000. E bine. Ați avut o măsură 1.5, ați avut analizare, aveți și școlile. Mai numai să reabilita și primăria sau gădinițele. Și atunci înseamnă că ați reușit să faceți din educație pe acest lucru. Felicitări și vă mulțumesc mult că m-ați invitat și vă spun la mai multe proiecte pe viitor. Mulțumesc frumos! Bună ziua! Vreau să vă spun că sunt... Eu e de foarte bun. Știu că se aplică în Bulgaria deja, am discutat, cred că tocmai pe care ați făcut-o poate fi discută și cred că poate fi aprobată în soluția de discuție. Dar mai fi un lucru, discutam acum cu doamna director care ai făcut și anume răspunderea celui care face proiectul pentru eventuale deficiențe de proiectare, pentru că nu este foarte normal ca unitatea administrativă teritorială care vrea să facă un lucru bun să răspundă pentru deficiențele proiectantului și cred că este un lucru pe care de asemenea putem îmbunătăți. Cred de asemenea că infrastructura educațională este extrem de importantă și cred că ar trebui și cu ajutorul dumneavoastră să... Eu voi spune că o să tocăm de modul de și cu ajutorul dumneavoastră să dăm un semnal foarte clar că toate școlile pot beneficia de acest lucru. Până acum, din păcate, mai e un singur proiect. Din municipiul Călăraș, de exemplu, nu e niciunul. Este foarte important. Vorbeam cu un coleg la Dâmbovița și îmi spunea că el crede că în Dâmbovița sunt 20 de școli care au depus deja. Cred că acestea sunt lucrurile pe care putem să le facem pentru comunitate și pentru copiii care au nevoie atunci când vin la școală, nu numai de profesori buni și dedicați așa cum au, ci și de niște condiții în care se desfășoară activitatea foarte bună. Mă bucur că a depus la Fundulea proiect, știu că avea probleme cu acoperișul, începuse să facă mai demult reabilitarea la liceu, dar probleme cu acoperișul, dar Dumnezeu să poată să facă și acoperișul, să-și facă și campusul la Fundulea. Sunt niște lucruri bune, benefice, eu vreau să vă felicit pentru inițiativă, vreau să vă felicit pentru exprimul, vreau să vă felicit pentru faptul că este modalitatea cea mai frumoasă de a arăta că faceți ceva pentru oamenii din comună, îmbunătățindu-le viața la propriu.
Știu că vor fi câteva zeci de elevi, 50-60, care vor beneficia mult de reabilitarea unui corp nou de pierd. Vreau să vă spun că este genul de acțiuni la care îmi face mare, mare plăcere să fie invitat și vă asigur, domnule primar, că citindu-vă încă o dată, că voi lucra repede la aceste două inițiative și le voi depune. Mulțumesc frumos! Doamna director, care ne-a fost un sprijin că tot parcursul acestor etape de depunere, studii, de dezabilitate, proiectare... Noi v-am dat speranța că veți obține bani. În primul rând. Da. Nu am cu suflet deosebit. Mulțumesc mult pentru invitație și eu nu o să vă spun decât câteva cuvinte din partea tehnică a agenției și datorită domnului director al atitudinii lui și presupunând la una ușa deschisă a noastră pentru un ajutor în ceea ce privește implementarea. Asta s-a întâmplat cu absolut toți cei care au accesat fonduri. Încercăm să ne facem datoria, încercăm să vă ajutați să terminați, pentru că ăsta e rostul nostru, să absorbim banii și să vă învățăm, să vă ajutăm să depășiți rigoarea programului și regulile foarte stricte și să implementați cu bine acest proiect. Felicitări, sper să mai depuneți și altele și sunteți de dragă un exemplu de urmat. Pentru mine e o bucurie pentru că părinții mei sunt de aici și mă bucur că se face ceva bun în acest sat. Mulțumesc! Doamna director! Doamna director, de aici scurați! Sunt multe! De la școală? Da. Câteva cuvinte? Da, mă numesc Dumitru Veronica, sunt directorul școlii gimnaziale numărul 1 Criza Modă, pe care cu mândrie o reprezint astăzi aici, în fața dumneavoastră. Nu am venit singur, am venit însoțită de reprezentanții în cadrelor didactice, părinților și elevilor, după cum ați văzut. Faptul că suntem astăzi aici și prezenți la acest eveniment ne demonstrează că primăria, domnul primar, acordă o importanță deosebită educației și rolului ei în societatea de astăzi. Domnul primar este alături de noi în orice, în tot și în toate, la orice oră din zi și din noapte și vă rog să mă credeți că nu exagerez. Școala noastră, deși este o școală de țară, nu este cu nimic mai prejos decât o școală de oraș. Avem cadre bine pregătite, cadre didactice titulare, cu grade didactice și rezultate pe măsură. Pentru că tot s-a vorbit în ultima vreme de rezultatele de la evaluarea națională în anul școlar trecut. Am avut promovabilitate la limba română 92% și la matematică 80%. Rezultate foarte bune, pe care sperăm să le avem și în anul acesta. Poate chiar mai bine, dacă e posibil. Pe unul de la intrare am expus o mică parte din rezultatele noastre, din diplomele elevilor. Avem rezultate la sport, ceea ce arată că avem nevoie de o sală de sport modernă. La box avem vicecampioane naționale la campionatul național de box care s-a desfășurat în luna februarie. Avem două vicecampioane care sunt la noi în școală. Campioana a fost la noi în școală, acum este la liceu. Și, bineînțeles, ne mândrim cu cele două trupe de teatru. Avem două trupe de teatru, trebuia să vă spun de la început. Domnii ziariști mai cunosc. Trupa Joc și trupa Giganții, care anul trecut au obținut aproape 40 de premii. Și când spun premii, sunt premii importante. Premii 1, trofee. Da. Aceste trupe de teatru, bineînțeles, își desfășoară activitatea sprijinite de domnul primar. Tot timpul avem nevoie de sponsori. În concluzie, copiii școlii noastre merită tot ceea ce este mai bun. Mulțumim domnului primar, reprezentanților ADR și tuturor celor care s-au implicat.
în câștigarea acestui proiect. Mulțumim frumos! Înainte de a mă pune la dispoziția dumneavoastră pentru întrebări, aș avea o rugăminte să ascultăm și o mămică în câteva cuvinte. Cum a reușit ca în niște condiții modeste să-și educe copiii într-un asemenea mod încât să fie printre cei mai buni, mai buni decât unii care au posibilități incomparabil mai mari, posibilități materiale și financiare. Bună ziua, deci mă numesc Dana Uruța. Sunt mama elevului de față, care se află alături de mine. Mai am o fetiță în clasa 11-a, la liceul Mihai Eminescu. Mă scuzați, am emoții. Și pot să vă spun că mare importanță acord educației, școlii, în primul rând, dincolo de orice imposibilități pe care le simțim de zi, mai mult sau mai puțin. Pe prim plan este școala, toate cele care vor fi mai puține pe parcursul vieții lor. Și eu am dorința și ambiția de a lupta până la capăt, pentru, adică cât mă țin puterile și îi fac tot ce stăm putință, acolo din puținul pe care îl avem, dedicăm și investim în școală și educație. Ce să vă spun, sunt mândră de ei că au făcut performanțe. Le mulțumesc tuturor cadrelor didactice care de aici au pornit, Ionela, deci fata care este la liceu actualmente, și Mihăiță. Mulțumim domnului primar, de fapt îi mulțumesc pentru sprijinul pe care ne-l acordă atunci când avem nevoie. Și suntem mândri că facem parte din această comună cu Zavodă. Da. Vă mulțumesc mult și încă o dată. Scuze. Așa aveam o întrebare la dumneavoastră, da. Să spuneți. Sunt curios, cred că și vreau să sunteți curioși. De ce acordați dumneavoastră atâta atenție învățământului? De ce vreți să vă pregătiți copiii cât mai bine? Da, pentru că și eu când eram copil, neavând situație materială și având ambiție mare să ajung undeva, nu s-a putut, deci nu am avut șansa aceea și atunci am zis, indiferent ce situație voi avea, eu lupt pentru ei și, din păcate, nu mi s-au oferit chiar multe posibilități, adică nu am avut noroc, ca să zic așa, să le putem oferi chiar tot ce e posibil, dar acolo, deci, mă luptam ambiția pentru că ceea ce n-am reușit în viață noi, să ajungă ei. Adică,